5 metode de a trăi în clipa acum. 1. Gătești, fii cu totul acolo. Când tai ceapă, când cureți un cartof, fii atent la ceea ce faci, pas cu pas. 2. Te speli pe mâini, faci un duș, simte apa, adunmecă parfumul săpânului și fii acolo, trăind senzația binefăcătoare a apei care se prelinge pe corpul tău. 3. Când mănânci, degustă. Nu mânca cu foame, degustă. Simte fiecare aromă, un deliciu al papilelor gustative. 4. Ești blocat cumva în trafic sau stai la coadă în magazin. Centrează-ți atenția către tine, în inima ta și respiră conștient, păstrând răbdare în inima ta. 5. Când mergi prin natură, privește cerul, copacii, florile și admiră. Unifică-te cu ea. Fii una cu natura. Nu lăsa niciun gând să se strecoare. E timp și pentru acel gând. Și chiar dacă vine un gând, nu-l cataloga, nu-l critica, nu-l compara, nu-l judeca. Lasă-l să treacă. Cum a venit, va trece. O seară minunată să ai în clipa acum.